De ce nu merge paleta asta de comenzi? Ca să pot să-mi pun site-ul pe browser să-l testez. De ce mă pune acum să copiez aceeași linie de mai multe ori pentru a-mi impune mai multe animații iar și iar? Uite, am dat acum Ctrl-C din greșeală și nu mă mai lasă să pun. De ce nu mă lasă să iau același cuvânt și să-l editez de mai multe ori cum vreau eu simultan? Ți s-a întâmplat ca stilul tău de lucru să nu fie cum ai fi vrut tu, să fie unul foarte încet, foarte ineficient și foarte nașpa? Ai fi vrut de fapt să meargă mult mai repede? Hai să-ți arăt cum poți să-ți accelerezi stilul de lucru cu doar câteva comenzi pe care le folosesc foarte faine. Suntem în VS Code. Putem direct să accesăm o pagină folosind Ctrl-P și numele acesteia. Putem de aici cu un Ctrl-X să ștergem o anumită linie pe care noi am selectat-o cu acel caret, adică linia aia albastră care pâlpâie. Dacă eu vreau să editez o pagină foarte mare de cod, pot foarte simplu să apăs pe tagul pe care eu nu vreau să-l editez, Ctrl-Shift, paranteza coladă deschisă și mi-l închide. Sau invers, dacă vreau să-l editez neapărat, cu o paranteză coladă